Bulgaria. Reduceri Early Booking 2026. Hotel recomandat, Sunrise All Suites, 4 stele. Complexul este format din apartamente spațioase situate în stațiunea Obzor. Oaspeții au la dispoziție un teritoriu amplu și bine organizat cu mai multe piscine, baruri și restaurante à la carte. Atmosfera este completată de un mic lac decorativ cu plante rare, în jurul căruia se află zone de lounge și baruri. Hotelul funcționează în regim all-inclusiv, iar toate băuturile sunt incluse. Turiștii apreciază în special bucătăria variată și gustoasă de tip buffet. Continuăm turul complexului Sunrise All Suites. Aici am găsit o sală pentru copii cu jocuri interactive, ideală pentru familii. Plaja se află la doar 5 minute de mers pe jos. Este cu nisip fin, largă și gratuită pentru oaspeții hotelului, perfectă pentru vacanțele cu copii. Am vizitat și camerele. Cea standard este curată și confortabilă, cu vedere spre parc și împrejurimi, o alegere accesibilă. Apartamentele, în schimb, sunt spațioase și luminoase. Per total, complexul Sunrise All Suites lasă o impresie foarte plăcută. Hotelul oferă reduceri atractive pentru rezervările timpurii. Detalii, prețuri și contacte sub postare. Ion de la Admiral Travel.